Bună ziua și bine ați venit! Numele meu este Natalia Stătulescu, sunt medic stomatolog și coordonatorul clinicii Widen din București, sector 4 și am 29 de ani de experiență în stomatologie. Astăzi vreau să vorbim despre un subiect foarte des întâlnit, dar adesea ignorat, bruxismul, scrâșnitul sau încleștarea dinților și despre una dintre cele mai simple și eficiente soluții, gutierele dentare. Mulți pacienți vin la cabinet și spun: "Doamna doctor, mă doare maxilarul, mă trezesc cu dureri de cap, simt dinții sensibili" și apoi adaugă surprinși: "Dar eu nu scrâșnesc dinții." De cele mai multe ori, bruxismul se întâmplă noaptea inconștient, așa că nu e de mirare că pacientul este primul care află ultimul. De fapt, de multe ori, partenerul de viață află primul. Bruxismul înseamnă scrâșnirea dinților, încleștarea puternică a maxilarelor, tensiune constantă în mușchii feței. În timp, acest obicei poate duce la uzura dinților, fisuri sau fracturi dentare, dureri de cap și de ceafă, dureri în articulația temporomandibulară, sensibilitate dentară crescută. Și nu este doar o problemă de stres, deși stresul joacă un rol important. Mulți pacienți spun: "Lasă, o să treacă." Din păcate, bruxismul nu trece singur. Din contră, cu cât este ignorat, cu atât efectele sunt mai vizibile și mai costisitoare. Și aici apare frustrarea. Dinții se deteriorează, iar pacientul nu știe de ce. Rolul meu ca medic nu este doar să observ dinții uzați, ci să identific cauza și să propun o soluție simplă și eficientă. Vestea bună este că în foarte multe cazuri bruxismul poate fi ținut sub control. Nu vorbim despre tratamente complicate, ci despre protecție, prevenție și confort. Una dintre cele mai eficiente soluții pentru bruxism este gutiera dentară personalizată. Ce face gutiera? Protejează dinții de uzură, reduce presiunea asupra maxilarelor, relaxează musculatura, scade durerile de cap și de maxilar. Este realizată personalizat în funcție de dentura fiecărui pacient și se poartă de obicei noaptea. Practic, gutiera muncește în timp ce dumneavoastră dormiți. Planul este clar și ușor de urmat. Pasul 1. Consultație și evaluare. Pasul 2. Amprentare și scanare digitală. Pasul 3. Realizarea gutierei personalizate. Pasul 4. Adaptare și monitorizare. Totul se face fără durere și fără proceduri invazive. Dacă bruxismul este tratat, dinții se tocesc progresiv, pot apărea fracturi dentare, cresc durerile musculare, pot fi afectate lucrările protetice sau implanturile și, în timp, tratamentele necesare devin mult mai complexe. Succesul înseamnă dinți protejați, maxilare relaxate, dureri reduse sau dispărute, somn mai odihnitor. Mulți pacienți ne spun după câteva săptămâni: "Nu mai strâng dinții ca înainte, mă trezesc mai relaxat." Vreau să rețineți un lucru important. Bruxismul nu este un obicei minor și nu trebuie ignorat. Cu o soluție simplă, precum gutiera dentară, puteți preveni problemele serioase pe termen lung. Eu sunt dr. Natalia Stătulescu, medic coordonator al clinicii Widen din București, sector 4, cu 29 de ani de experiență în stomatologie. Programați-vă acum la un consult și aflați dacă bruxismul vă afectează dinții mai mult decât credeți. Pentru că dinții nu ar trebui să muncească noaptea, ci doar ziua la zâmbit.